Akângii au fost dintotdeauna primii otomani pe care cei mai mulți europeni i-au văzut. Și nu bine i-au văzut, de vreme ce în spațiul german au fost porecliți Renner und Brenner, adică cei ce aleargă și pârjolesc. Ultimul care i-a întâlnit pe câmpul de luptă a fost Mihai Viteazul, fiindcă chiar el a fost cel care le-a dat și lovitura finală, fatidică, în 1595, atunci când aceștia, acoperind retragerea otomană, au fost surprinși de artileria valahă, tocmai când se aflau pe pod. Erau însă ei atât de diferiți cât să-și merite reputația de cavaleri ai Apocalipsei, așa cum fuseseră văzuți cândva și mongolii? Cartea mea vine să facă lumină și să schimbe natura, organizarea și rolul akângiilor în formarea Imperiului Otoman. Da, spoiler alert! Cei ce pe vremea lui Vlad erau periferi, cu un secol înainte făceau politica la vârf și decideau viitorul casei lui Osman în Europa. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în osmanistică și acest episod este implicit despre mine și preocupările mele științifice. De curând, în urma unui foarte îndelungat proces de peer review double-blinded, așa cum se numește în termeni de specialitate, mi-a apărut această carte la prestigioasa editură Brill. Linkul îl pun mai jos în descriere. Episodul de astăzi încearcă să rezume pe cât se poate această carte, pe înțelesul tuturor. Sper, cât pentru oștenii măriei sare care cred că ne pot susține cumpărând această carte, vă rog să o faceți doar dacă vă dau bani afară din casă. Trebuie să știți că noi nu avem niciun beneficiu financiar de pe urma acestor vânzări. Însă, o bună vânzare a cărții ne asigură multe bile albe în speranța că poate pe viitor vom publica acolo lucrări de istorie medievală românească. Înainte de a începe, ținem să vă mulțumim cu maximă modestie pentru onoarea ce ne-o faceți de fiecare dată când dați atenție producțiilor noastre, le distribuiți pe paginile dumneavoastră și ne ajutați să acoperim măcar o parte din costurile de producție. Aducem aminte scepticilor că nu suntem remunerați de absolut nimeni pentru efortul deloc neglijabil de a crea episoade cât mai informative pentru publicul larg. În semn de mulțumire pentru toate vorbele bune și încurajările dumneavoastră, Măria sa Vlad vă promite că luna aceasta nu va mai trage akângii în țeapă. Doar ienice, spahi și susținători ai lui Erdogan. Termenul akângı se compune de cuvântul akân, care înseamnă la origine revărsare sau curgere asemenea apelor, deci incursiune în sens militar, și terminația g, pe care o întâlnim și în română cu același sens, preluat din turcă, adică cel care practică ceva sau participă la ceva, ca în macaragiu, geamgiu, ori mahalagiu, nu? Prima sa menționare este în eposul Iskender-Name, scris de Ahmedi pe la sfârșitul secolului XIV și începutul celui următor. Pe timpul lui Vlad Țepeș, acest termen desemna un tip de războinic neregulat care activa în periferia otomană întocmai unui corsar, numai că akângii erau terestri, chiar așa cum îi și numeau italienii, corsarii di terra. Și nu numai ei, de vreme ce termenul husar vine de la corsar și desemnează un tip de oștean maghiar copiat după akângii ca răspuns la acțiunile acestora. Akângii sunt o organizație militară specifică părții europene a Imperiului Otoman și nu se mai întâlnesc, deci, în altă parte. Aceștia reprezentau practic afacerea de familii a 4 mari familii, toate de origine creștină. Despre acestea și rolul lor vom vorbi imediat, după prezentarea akângiilor. Există o coincidență tare interesantă care face această instituție paramilitară un fel de minge de ping-pong a istoricilor naționaliști. Mai toți istoricii de până acum au văzut-o ca eminamente turcească. Da,
chiar mă refer aici la etnici turci și nu la otomani, și musulmană. O să rămâneți uimit ce iese atunci când doi se ceartă folosind exact același argument, doar că în sensuri diametral opuse. Istoricii sud-est europeni și-au exprimat resentimentele față de otomani, negându-le acângilor orice posibilă legătură cu cultura și istoria autohtonilor. În opinia lor, acângii erau expresia asupritorilor otomani, vârfurilor de lance, jefuitori, violatori și distrugători ai înfloritoarelor culturi și state din regiune. Deci, doar turcii și musulmanii, ca barbari ce erau, ar fi fost capabili, în opinia istoricilor naționaliști est-europeni, de astfel de distrugeri. Ar fi fost și că imposibil ca elemente autohtone, de altfel superioare cultural, precum știm, să ia parte la ele. De aici și imaginea acângilor de sălbatici semigoi ori în pei de animale. Pentru istoricii turci însă, acești acângii nu pot fi decât turci și musulmani, fiindcă aceștia sunt văzuți ca purtătorii de glorie a unor timpuri la care unii încă mai aspiră. Acângii ar fi fost cei care ar fi contribuit esențial la gloria otomană, la răspândirea stăpânirii otomane. Fiindcă noi toți ceilalți sud-est europeni fugim de moștenirea otomană, turcii și-o asumă cu drag, în mod exclusiv, doar pentru ei. Și cum istoria otomană este monopolul lor exclusiv, ei cred că nimeni nu are dreptul să ia parte la gloria rezultată. Și uite așa, din motive diametral opuse, naționalismul turcesc și cel est-european sunt întru totul de acord că acângii ar fi fost eminamente turci musulmani. Dar oare chiar așa a fost? Hai să vedem! Până acum se credea că acângii ar fi fost un termen de sine stătător în nomenclatura militară otomană. Problema este că acângii sunt cel mai puțin vizibili în registrele otomane, în comparație cu voinicii ori vlahidi, spre exemplu, care zice să ar fi trebuit să fie mult mai puțin proeminenți. Câți dintre dumneavoastră ați auzit de acângii și câți de voinuc? Desigur, înainte de a vă uita la clipurile noastre. Cercetările mele au arătat că, de fapt, acângii nu sunt o instituție militară propriu-zisă, ci vârful unei piramide care înglobează diferite instituții paramilitare, precum voinuc, martoloz, iaia, muselem, dar și grupuri privilegiate, datorită rolului lor strategic economic, celtucci, adică orezari, doangi, adică șoimari, etc. Un rol cheie îl aveau vlahii sudunăreni, care erau autonomi, se conduceau după legea lor numită Adeti Eflachie, adică obiceiul cutuma valahă, și beneficiau de aceleași privilegii strategice. Aproape toți voinicii se recrutau dintre acești vlahi, eflach în osmană, plural eflachian. Iar foarte mulți voinici activau ca derbengii, adică păzitori ai trecătorilor, derbend. Precum vedeți aici, la baza piramidei se aflau grupurile acestea care ori nu plăteau deloc, ori doar parțial impozite. Dintre aceștia se recrutau membrii instituțiilor paramilitare. Ideea birocraților otomani era foarte pragmatică. De vreme ce ambele nivele ale piramidei beneficiau de scutiri fiscale, nu are rost să recrutezi din afara piramidei ca să înmulțești numărul celor care nu-ți aduc venituri. Cazurile de extremă urgență, când nu ai de ales, se exclud, firește. Dintre aceste structuri paramilitare obișnuite cu războiul, deja înarmate și deja scutite fiscal, se recrutau acângii. Observați altă idee pragmatică. Dacă tot ai inși înarmați și trecuți prin război, nu are rost să le mărești numărul, aducând alții din exterior înainte de a epuiza potențialul militar al celor dintâi. Toate aceste grupuri militare, acângii, voinici, martoloși, muselem, iaia, etc., mai au ceva în comun în secolul XV. Acestea sunt organizate și funcționează identic.
Celula de bază a lor era așa numitul ogiac, vatră în turcă, sau gânder, din greco-bizantinul contarion, adică lance. Observați terminologia dublă folosită de birocrația otomană, cea proprie plus cea preluată de la populațiile cucerite. Cele două au fost omogenizate de-a lungul timpului, ajungând practic să se suprapună. Un ogiac gânder era format dintr-un număr foarte variabil de membri, în funcție de importanța strategică a populațiilor, din rândul cărora erau recrutați. Uneori, sultanul își permitea să întindă coarda la maxim și să solicite mai mult de la unele grupuri de supuși, dar de multe alte ori, nu. Spre exemplu, nu poți cere oricât și oricum de la populații proaspăt anexate, ori de la cele care locuiesc pe căi strategice de acces și comunicare. Numărul de membri ai unei celule din astea varia deci între 3 și 30. Dintre aceștia, doar unul pleca în campanie sau exercita funcții militare active. Acest membru activ se numea eșchingi. Restul de membri pasivi, adică de la 2 la 29, erau asistenții acestuia și se numeau yamac. Ei aveau îndatorirea de a-i furniza eschingiului tot ce avea nevoie ca oștean: echipament, cai, hrană, bani de cheltuială până la primul teritoriu de unde se putea aproviziona prin jaf, adică prin intermediul cel mai popular sport practicat de toate armatele medievale și moderne. Și unii încă îl mai practică și astăzi. O privire în registrele de voinici, cei mai bine documentați, așa cum vă spuneam, ne ajută să înțelegem mai bine relațiile din interiorul unui ogiac gânder. De cele mai multe ori, membrii erau rude de diverse grade: tatăl cu fii, frații între ei, cumnați, veri, mai rar nepoți cu unchi, etc. Femeile erau desigur excluse cu totul. Ce este și mai interesant este faptul că în aceste registre apar frecvent înregistrați și preoții respectivelor comunități, cu drepturi fiscale comparabile sau mai mari chiar decât ale celorlalți membri ai comunității înregistrați ca voinici. Eschingiul nu era mereu fix aceeași persoană. Acest rol era foarte probabil exercitat prin rotație de către fiecare membru al celulei. Acum, nu vă închipuiți că fiecare eschingiu înregistrat în registrul militar trebuia să plece în campanie. Asta apropo de efectivele militare otomane discutate aici. Doar jumătate trebuia să plece în campanie, în timp ce cealaltă jumătate trebuia să preia rolul defensiv și să asigure siguranța și buna funcționare pe plan local. Și eschingii și amacii trăiau din munca pământului. Asta când nu erau în campanie, unde se iveau oportunități suplimentare. De fapt, statutul militar și așadar și cel de privilegiat fiscal rezulta din stăpânirea unei suprafețe de pământ arabil, care în cazul voinicilor, fiindcă, repet, ei sunt cei mai vizibili în documente, se numea baștină. Dacă locuiai într-un sat de voinici și nu aveai baștină, nu aveai nici îndatoriri. Baștina venea deci cu obligații față de cel care ți-a acordat-o, adică principial sultanul. Din tot ce v-am spus până acum, rezultă că acângii erau un fel de soldați sărani, organizați militar și mai mereu sub arme. Acângii erau activi militar nu numai în sezonul militar normal, adică din mai până în septembrie. Deseori aceștia întreprindeau acțiuni de jaf iarna sau la începutul primăverii, în special atunci când, spre exemplu, epizodiile sau incursiunile omologilor lor de cealaltă parte le împuțineau dramatic animalele și sursele de subzistență. Deci, în funcție de anvergură și de numărul de participanți, incursiunile erau numite acân, așa cum am spus deja, potera, dacă erau până în 1000 de participanți, ori, favoritul meu, haramlâc, dacă erau sub 100. Haramlâc, apropo, înseamnă, tradus motamo, nelegiuire. Cele din urmă erau și cele mai frecvente și constituiau practic un modus vivendi în zonele de graniță. Acest tip de război perpetu, compus din incursiuni de calibru foarte redus, se numește Kleinkrieg printre specialiști, adică război mărunt. Participanții erau organizați în cete.
Și iată cum ați recunoscut o mulțime de cuvinte din nomenclatura militară vlahă acângie a vremii. Cuvinte pe care le mai avem și astăzi în limbă. Voinic, baștină, ceată. Asta pentru că, cel mai probabil, și la noi existau structuri militare asemănătoare, dacă nu chiar identice. Înainte de secolul XVI, ceea ce numim astăzi Imperiul Otoman nu era așa de centralizat pe cât am crede noi, cei obișnuiți cu statul modern. Din păcate, aproape toate documentele otomane dinainte de Murad al II-lea, 1421-1451, nu se mai păstrează. Grație, în primul rând, conștiinței lipsă de valori patrimoniale ale birocraților turci care au decis prin timpul războaielor balcanice să trimită toate documentele de până la mijlocul secolului XVI ca maculatură, la topit. Nu a supraviețuit nici măcar 1%, însă suficient cât să observăm concentrări de grupări militarizate, precum acângii și voinicii, în jurul unor familii cheie, adică aceștia locuiau și se hrăneau pe teritoriile respectivelor familii, ori în area lor de influență. De unde știm că nu este o simplă coincidență? Păi, simplu. De foarte multe ori, registrul menționează explicit că insul cutare și cutare era fie robul Gulam sau omul Adam unui anumit membru al acestor familii. Afacerea de acângilâc în osmană, fiindcă aceasta chiar era o afacere în care investești în așteptarea unui profit, era monopolizată de 4 familii: Evrenos Oğlu, Mihal Oğlu, Malkoç Oğlu și Turahan Oğlu, toate de origine creștină, greacă, sârbă și poate catalană. Aceste familii încă mai beneficiau în timpul lui Vlad Țepeș de largi privilegii și autonomii. Practic, ei făceau legea în teritoriile lor. Ei împărțeau timare și baștini la oamenii lor cu care plecau în acânuri, din care profita implicit și sultanul, în principiu, fiindcă interesele nu coincideau întotdeauna. Registrele venețiene de început de secolul XV ne arată astfel de lideri implicați în negocieri directe cu puteri creștine. Uneori Veneția apela la ei ca să facă lobby pe lângă sultan sau făcea pace direct cu ei, ocolindu-l cu totul pe sultan. Dar cel mai mult surprind titlurile pe care acești lideri de acângii le folosesc în puținele lor scrisori păstrate în arhivele Dubrovnicului, spre exemplu, ca și pietrele lor funerare. Aceste titluri rivalizează cu cele ale sultanului, în sensul că folosesc exact aceiași termeni cheie de extracție religioasă. Iată cum se numește Mihal Oğlu Ali Bey, pe timpul lui Bayezid I, cel Cafti de Mir, cel la Rovine. Emirul Kebir, mare emir, și Melikul Guzat vel Mujahidin, rege al gazilor și al luptătorilor pentru credință. No comment. Pe scurt, acești lideri de acângii erau și se comportau ca niște mici emiri care rivalizau în putere cu sultanul din Edirne. Acesta era de fapt doar unul dintre puternicii imperiului, primus inter pares, cum ne place nouă istoricilor să numim astfel de conducători. Adică sultanul era primul între egali, recunoscut ca atare de cei care, din diferite motive politico-militare, se puneau benevol sub umbrela sa. Cam asta trebuie să înțelegem prin stat în Evul Mediu. Nu numai la otomani, ci și pe la noi. Am fost învățați până acum că după 1354 niște atotputernici otomani, care ar fi fost aceia, ar fi cucerit Balcanii fulgerător, centralizat și după un master plan predefinit. Problema începe însă cu înșiși termenii folosiți: otoman, stat, imperiu, cucerire. Rumelia se afla în a doua parte a secolului XIV sub controlul unei mixturi de warlords uniți printr-o încrengătură complicată de relații de putere. Deci, până la urmă, cine erau otomanii în perioada aceasta? Membrii casei lui Osman sau toți ceilalți warlords, adică lideri ai altor case,
aflate în aceste rețele de putere, care mai târziu au evoluat cu încetișorul către ceea ce numim Imperiul Otoman. Deci, în loc să vorbim de state în secolul XIV, mai precaut ar fi să vorbim de case conducătoare. Deci, în loc de otoman, să vorbim de casa lui Osman. Apoi, de casa lui Evrenos, casa lui Mihal, casa lui Malcoci, casa lui Turahan și așa mai departe. Pentru termenul de casă, turcii foloseau termenii de al, cort, casă, trib, de aici Ali Osman sau Ali Otmanul lui Eminescu, și Olu, fiul lui X, familia lui X. De imperiu, nici vorbă în secolul XIV. La fel și de stat, fiindcă ne ducem automat cu gândul la ceea ce vedem în ziua de azi. Deci, rețineți termenul de rețea de putere, pe care îl veți mai întâlni în clipurile noastre, dar și în multe cărți moderne de istorie. Dacă doriți un alt termen mai facil, am sugera rețea sau alianță de warlords. Warlords din Rumelia erau de diferite origini. În Tracia vestică, aceștia erau cam toți indigeni, iar în cea estică, adică în proximitatea strâmtorilor, erau cu precădere veniți din Anatolia. Asta nu înseamnă că cei veniți de peste Bosfor erau musai musulmani ori turci. Litoralul anatolian era pe atunci majoritar creștin, grec și latin, adică italieni și catalani. Această mixtură de warlords de diferite origini etnice, sociale și religioase a profitat de tensiunile din Bizanț, Serbia și Bulgaria și de vacuumul de putere și de control rezultat pentru a se infiltra și a prelua controlul asupra unor teritorii, dar nu în mod premeditat, ci oportunistic, contextual. De cele mai multe ori au făcut-o fără forța brută, directă a armelor, ci prin negociere, prin șantaj, etc. Având toate acestea în minte, am să vă destăinui ce afirmă și ce demonstrează această carte. Însă țineți-vă bine de scaune. Gata? Nu a existat vreo cucerire otomană a Balcanilor înainte de anii 1380, adică înainte de contextul bătăliei de la Kosovopolie din 1389. Murad este primul lider al casei lui Osman care a purtat titlul de sultan și a fost activ în Europa. Activ însă din anii 80, cum spuneam. Cu acest prilej a început să monopolizeze ideea de Gaza sau jihad și să se însceneze ca jihadist șef. Pretindea el că ar fi fost foarte profitabil pentru ceilalți warlords locali să se pună cel puțin de ochii lumii sub umbrela sa de patron. Tot atunci începe să se și scrie istoria glorioaselor cuceriri de până atunci, însă dintr-o perspectivă sultanocentrică, adică sultanul Murad I pretinde că el ar fi fost în spatele unui master plan elaborat care ar fi condus, zice se, la glorioasele cuceriri și nu multitudinea asta de orlozi. Tot pe timpul lui Murad I se constituie și corpurile de inicieri, iar construcția sa politică începe să capete ceva veleități protostatale, printr-un foarte incipient proces de birocratizare și regularizare. Despre toate acestea într-un episod special. Istoria otomană, așa cum o știm noi, începe abia după bătălia de la Kosovo, în 1389. De-abia după această dată putem vorbi de cuceriri. Începe, am zis. Asta nu înseamnă că realitățile erau aceleași la sfârșitul secolului XIV, în secolul XV și în secolul XVI. Avem în față trei realități istorice cu totul diferite, așa cum Tudor Vladimirescu de Ferdinand I și Ferdinand de vremurile noastre. În secolul XV mai putem observa încă reminiscențe ale acestor rapoarte de putere din secolul precedent. Odată cu cucerirea Siriei, Egiptului și a locurilor sfinte în secolul XVI, Imperiul Otoman devine cu adevărat imperiu, iar majoritatea acestor autonomii, cât și cosmopolitismul religios, dispare în pași rapizi. Acângii din timpul lui Vlad Țepeș, Iancu și Ștefan cel Mare sunt reminiscențe ai warlordsilor creștini care, din diverse motive, au ales cooperarea cu casa lui Osman. Au fost integrați și apoi asimilați
în aparatul birocratic al acesteia. Structurile militare patronate de acești lideri reprezintă o sinteză a organizațiilor militare și paramilitare balcanice existente în perioada pre-otomană. În același timp, organizarea acânjilor a fost și un instrument de integrare, asimilare și pacificare a grupurilor militare din Balcani. O mișcare foarte rafinată a otomanilor care ne arată de ce au fost în stare să construiască un imperiu care a durat sute de ani. Acest episod a trebuit să ne dea de gândit că, în ciuda narativelor ieftine și simpliste din manualele de istorie, marile puteri nu se impun întotdeauna exclusiv prin forță, ci prin pachete foarte sofisticate de mijloace, care merg de la negocieri pașnice până la nelepsitele masacre și abuzuri. Și să mai luați aminte că Măria sa vă transmite și de această dată, prin mine, o milă să logofăt. Și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!